Voi ajunge la Dublin, la prietena noastră comună, Mia. Da. O să salutăm cu drag Mia și pe Costi și pe soții Cristi. Da. Să nu mă pui să vă fac biscuiți. Da, da, și toți prietenii de la Dublin, avem foarte mulți prieteni acolo, o să vă faceți, adică o să-ți faci și tu acolo când ajungi. Cu siguranță voi merge, pentru că pe 7 martie voi fi prezent la un eveniment acolo pe care Mia împreună cu Costi o să-l pregătească și voi fi prezent cu mare drag pentru toată comunitatea din Ei mi-au zis că abia te așteaptă cu drag. Eu mă pregătesc încă de pe acum, nu știu, adică îmi trec 14 milioane de idei prin cap, cum să fac, cum să mă costumez, cum să mă nu știu ce. Și o să mergi alături de Cristian Rizescu. Mergem așa, fii atentă. Cristi Rizescu, Ionica Ardeleanu și Nicola. Da, am înțeles. Deci o să fie un program, Doamne, tu l-ai și cum, și multă pălincă. Acum, Mia, scrie pe Facebook, cu pălinca venim noi sau dați voi whisky-ul? Păi am dus pălincă și la ei, dar nu știu dacă le-a mai rămas, dacă nu le mai trimitem. Ai putut să duci pălincă acolo? Da, păi o sticlă, două în geantă, nu se vede acolo. Am înțeles, gata, deci bag și eu printre... Asta rezolvăm. Înțeles? Și am vrut să zic că eu am fost de 2 ori la Dublin și o să vii cu experiență de neuitat. Am întâlnit oameni minunați acolo. Am avut un spectacol de 500 de persoane, care au fost toți români, cei mai mulți maramureșeni. Da. Cei mai mulți maramureșeni ne-au primit extraordinar de bine. Am trăit momente și experiențe de neuitat. Deci Maria și Costi merită felicitările din plin. Ei au... Să știi că dacă o să-mi placă mai organizat, da, am auzit acum, că și eu m-am informat, că am și eu prieteni de vreo 10-15 ani prin Dublin, care stau pe acolo și m-am informat și mi-au zis, băi, oamenii sunt ok și organizează lucruri și fac lucruri bune. Sunt deosebiți, m-am simțit ca și acasă alături de... și ei alături de noi s-au simțit foarte bine și... Dar locația e, adică restaurantul sau asta e așa mare unde au intrat 500 de persoane? Bineînțeles. Au și ei și mai mare. Deci 7-800, au făcut și Revelion, acum au organizat. Am înțeles că Revelionul a fost bestial. Extraordinar. Da. A fost Dochia și cu Octavia. Dochia cu Octavia, Și cu trupă și ce a mai fost pe acolo, da. Am înțeles că și am și văzut postări și filmulețe și așa și aranjamente, a fost ceva deosebit. Foarte frumos. Deci, Mia, tată, și Costi, tată, Julică se pregătește și o să vin, că deja Cristi Rizescu a început să-mi spună, băi, vezi cum faci, cum treci, cum nu știu ce. Da, mă, lasă, că cu avionul, nu spune, stai așa cu avionul. Cât să face cu avionul de aici până acolo? În jur de 3 ore. Direct? Da. Deci nu mai o luăm pe asta. Nu. Am înțeles, da, 3 ore. Cu avionul e bine, trece repede. Oi, bea eu o sticlă de aproximativ, mai sunt niște goluri de aer, dar trec. Poftim? Puține, așa. Puține. Mai fac caretile așa la avion? Așa, câte un pic. Mie să-mi iei bilet în coadă. Am auzit că coada nu face niciun fel. Înțelegi? Hai, stai jos. Eu odată am plecat de la București, odată din Budapesta. Așa. Dar aproximativ e aceeași distanță. Aproximativ 3 ore. Pentru tine a fost mai aproape Budapesta ca să te duci pac, știi să iei de acolo. Că am înțeles că și Dochia tot din Budapesta a plecat cu avionul. Acum eu n-am ce să fac, trebuie să plec și plecăm cu toții din București. Da. N-am cum, înțelegi? E cel mai bine. Și probabil că al nostru face escală. Ei, nu o să facă. Uite, așa mai îmi cumpăr și eu niște magneți. Da, și... mi-am făcut foarte mulți prieteni acolo, îi salut pe toți, chiar... Gabriela cu Jack de la Negre și Pup, niște prieteni extraordinari. Am cântat și la ei la botez. Am stat 10 zile și am avut 3 evenimente la Dublin. Foarte tare! Am făcut o seară maramureșană, ca și la noi la Maramureș. Au fost oameni deosebiți. Am găsit un local mai mic, puțin vreau să vină foarte mult, dar nu mai aveam locuri. Dar a fost super bine, cu prieteni mai apropiați, cu cunoscuți. Am pregătit spectacolul ăsta și botezul, care v-am zis. Am mai fost cu mai mulți soliști vocali. 10 zile ai stat. Da, am fost chiar și cu Ancuț Angel din Maramureș, cu domnul Barani. Salut pe această cale și le mulțumesc pentru albumul și pentru tot ce m-au ajutat și ei. Salut pe Costi de la Sighet, să nu uit de ei, pe Marius Iusco, pe toți prietenii de la Maramureș, domnul Ghiță Covaci.
Mihaela Bob de la Baia Mare, am niște oameni care m-au ajutat și mi-au fost alături. Foarte bine că sunt oameni din ăștia care își mai oferă, să zicem așa, serviciile între ghilimele, oameni de omenie care își ajută semenii, că vrei să spun ceva, mai rar mai găsești în ziua de astăzi pe cineva care să-ți întindă o mână sau să-ți dea un sfat bun. Da. Că de dat sfaturi, toată lumea dă sfaturi, știi? Cornelia cu Lupurednic, să nu uite, îi pup și salut și mi-au dat o mână de ajutor oricând am avut nevoie. Cornelia și Lupu Rednic mie nu mi-au dat mână de ajutor. O să-ți dea de acum încolo. Cornelia, Lupule, păi trebuia să fiți aici la mine ieri, alaltăieri, nu mai știu când. N-a putut Lupu. Hai mă, învoiește-te și vino, zic, îți dau eu bilet de voie. Și pe familia lor îi salut de la Sighet, sunt niște oameni deosebiți și ei, mama Corneliei și tatăl ei. Am înțeles că și Lupu cu Cornelia au fost la Dublin. Da, au fost și ei, da, înainte cu vreo 3-4 luni au avut și ei spectacol acolo. Au zis că au fost foarte reușit și atunci. Vă să dea Dumnezeu să iasă bine, că de-aia ne și deplasăm de aici și facem atâtea mii de kilometri ca să ajungem acolo, să-i fericim într-o măsură cât mai mare, că 100% nu o să putem, dar zic eu că poate 90 și ceva la sută o să-i mulțumim pe cei care o să vină la evenimentul de pe 7 martie de la Dublin, pe care Mia Gligor și cu Costi Hojda îl organizează pentru românii de acolo și sperăm că vom avea o colaborare așa mai strânsă, din când în când să mai revenim pentru românii de acolo. Da, eu zic o să iasă bine pentru că sunt niște oameni minunați românii de la Dublin. Chiar și prieteni mulți am acolo și... Am înțeles că pe 15 februarie, acum, pe 15 februarie, este un spectacol organizat tot de ei, în care se va produce un spectacol de stand-up comedy și printre invitații este și Radu Pietreanu de la Vacanța Mare, prietenul meu pe care îl salut, și cu priză și cu neuronul. Păi ce nume au ăștia? Deci ați auzit, domnul Popică? Nu te cheamă Popică pe tine. E una să te cheme Popică și una să spună priză. Înțelegi? Sau neuron. Cum ar veni. Luăm un SMS, fii atentă, și vină încoace repede. Vină încoace repede, că ni s-a